Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Azi facem un episod cu un joc cu un pick-up, să zic. Un fel de trabant, pick-up, ceva de genul. Jocul este foarte simplu, nu are o grafică destul de bună. Dar pentru un joc, pentru un telefon, mie mi se pare wow. Adică pentru tot ce poate să facă jocul ăsta. Remorca asta am cumpărat-o fix pentru voi, fiindcă știam că o să facem un clip. Și stai să vă arăt ce poate să facă acest joc și această mașină. Dă și ne colorul puțin mai tare. Mașină. Ne ajută dacă ne fugăm de piatră. Putem să facem asta. Unele jocuri știți că trebuie să te duci aici, direct aici să deschizi capota. Nu, în jocul ăsta trebuie să vii aici la mașină. Apeși, tragi de ăsta care zic eu un șoc de drujbă. Și se deschide capota, motor 1.3, dar eu zic 1.4 pe asfaltul. Avem aici bateria, bujii, ce asta, distribuție, pompă, curea, filtru. Am făcut, ăsta e lichidul de frâne. Și ăsta e apa. Ia ulei avem. Oil. Oil, avem și oil, cum să zic, oil. Ăsta, electromotor e bun, deci totul e bun. Opa. What? În episodul, dacă vreți să mai facem episoade, aici chiar vă rog să scrieți dacă vreți să mai facem episoade. O să ne urcăm pe un munte, ori pe ăsta, mai sunt și pe partea de altă munți. O să ne urcăm pe un munte pe jos. Și înscrieți data viitoare dacă nu se mă cu remorca. De data asta nu se mă cu remorca, înscrieți cu remorca. Și vedeți banii acolo sus, $105. Să spuneți pe românește, cum se spune pe românește, lei, așa. Este bănuț. Dacă mi se strică acum ceva pe drum. Adică era fix ce-mi trebuia. Să mi se strigăm acolo pe drum. Aia cred că este Dacia 2000, avem aici. Tanja. Nu știu cum e Tanja cu margine în Tanja. Da. Și mergem cu mașina noastră care prinde 60 la oră. Dar nu prinde 60, ea prinde cam 0. Bine că avem canistra la noi și mie că ne-a dus mașina măcar până aici. Da, uite, ni s-a oprit și motorul. Nu mai am nimic de zis. O să tragem frâna. O să ne luăm canistra în mână. Mergem la benzinărie. Jos. Acum noi putem să mergem liniștiți că nu o să mai vină nicio mașină din partea fiind de mașina noastră. Că noi putem să... Da, de ce? Da, de ce? Nu trece. Trece cu stăiat starea din amunitul început. Niște șine și le dădea drumul la tren și îl punea pe șine și mergea cu vagoane. Eu făceam la trenuri, adică făceam un tren lung
care venea după mine și se urca în pat și mi-aducea, adică ce vreau, dar se și întorcea, că era pompă. Și da, adică venea, se întorcea și adică era destul de amuzant. Fiindcă îi puneam și venea cu alune la mine, adică eu mă uitam pe televizor, dar trenul acela îi porneai după șină, după un buton. Umplem canistra și mergem înapoi la mașină. Și am revenit. Suntem aici aproape de... Să ziceți dacă vreți să mor pe muntele ăsta. Pe muntele ăsta sau pe ăsta. Să ziceți în comentarii. Ăsta e muntele mare și ăsta e muntele în benzină. Încă o rugăminte, dacă vreți să vă dau tutorialul cum să instalați. să dea aerul, adică când trec, când parcăm, să cercăm să parcheze și să ne lovească Dumnezeu. Noi avem acolo, la bord, dar nici măcar merge, avem pasta de aici în spate. Mergem normal, deci foarte normal. Adică mergem foarte, foarte normal. Mă plimb degeaba. Adică în jocul ăsta
muzica la vecin. Stau în casă. Când afară este frig. Am bombă la cartel. Am început să cânt afară, nu început să mă sfârgă pe mine. Nu. Stai că altceva nu. Gata, mai fac reclamă. Desigur că nu este și ne grăbim, fiindcă o să trebuie să închid episodul. 135 de lei. Și cam, stai să facem și noi așa de final, să fie frumos. Și cam acesta a fost episodul de azi. Ne vedem pe data viitoare. Nu uitați să scrieți în comentarii și să dați un like și subscribe. Ne vedem pe data viitoare. Stați puțin. Nu mai merge aplicația. Așa. Ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!